Ușor, nu. Vrei să spui repede? Nu spui deloc. Încet. Bine. Potolește-te, potolește-te. Deci așa, pe de ce? Nu, pe... Să te aburezi. Ce zic? Iar. Boi. Boi. Da, girl. Man. Oh, man. Wife. Mai. Am pierdut tricoul. Să nu? Oh, man. Wife. Mai. Am pierdut tricoul. Să nu? Da. Păi cum le vorbeam? Ce am aici? Rășit. Când îmi fac băi cu cap, ascultă-mă. Când ți-ai cu bai până? Când îmi fac, nu cum am făcut. Faci și bai până? Da. De ce? Dacă m-ai întrebat, asta înseamnă că este necesar și se vede. Nu, ți-am zis astăzi că mi-a făcut băi pe casă, să mă întrebai și tu, evident, ca pe noi să dai seama. Îmi vine să trecem peste asta. Păi să trecem peste asta, ce mai o dai dacă tu crezi? Mi se înroșește mereu de partea asta aici, așa, deci doar asta aici, în plus face roșie. De ce? Bine, nu știu. Nu, și vorbesc serios, dar mereu, uite, deci doar asta, așa, și Eu înțeleg că nu trece, de când, nu știu, pe o oră. Nu știu, n-am Și nici nu, măcar să zicem că nu știu, dar doar asta, așa. Unde o fi că nu fac băi pe capul meu jos. Dar doar aici, nu înțeleg. De ce? Vrei să torc ușa? De ce? De acolo, după carpiu. Pe care gătești tu cu de asta. Nu, acolo, dragoste, uite acolo. Scrie, este necesar. Cred că ți-o străjor după. Ce? Încercat ea, mă, ca să vadă. Mai puțin Leonard de asta să spun și cu... Da? Este n-am asta. Da, e într-o sticlă de 2 litri. Vrei să-mi deschide ochiul? Închide-l. Ia, închide-l. Aprinde-l. Bă, ești conduc. Și tu ești nesprâncenat. Să-mi dai rău sprâncenat. Da? Să ne avem discuție. Ce discuți? Eu ești sprâncenatul meu. Mâine. Ce mâine? Nu pensăm. Ce nu te pensăm? Da cu perna asta, că am dat între picioare acum și nu e lovit, n-a toate. Mi-e frică Dă-i că nu-ți place. dacă mă lovesc, dar Nu, spune. Au, că... N-am făcut. E și grea. Nu! Hai că am luat tot. Hai, nu doi. Aha, mi s-a pus cârciu. Se pune cârciu. Am dat mai tare, nu? Da. Hai, încă. Iartă-o. Ok. Mai dau? Până dai în cap. Mamă, cum îți venea în cap dacă ce? ești atent. E mereu mai tare. Hai, dă-o înapoi că nu mai... Au! Au, m-a lovit la coș.
ce nu stăpân? Stai. De ce nu? Și rimă.